Pe piață există anumite produse care îți întrec absolut orice așteptare. Poco F3 este unul dintre acele produse. Se găsește undeva la 1600 de lei plus minus 30 de lei în funcție de magazin, perioadă, reduceri și așa mai departe și am putea să-l numim un flagship killer. Însă, acesta vine cu un mic de tot minus. Căștile alea Blanao pe care le ai tu și folosesc mufa jack, uită de ele. Nu de tot, pentru că cei de la Poco s-au gândit să includă un adaptor de la USB tip C la jack în pachet. Însă asta nu este tot. Hai să deschidem cutia să vedem cu ce avem de-a face și dacă este sau nu într-adevăr un flagship killer. Exact cum ne-a obișnuit Poco de obicei, avem o cutie neagră cu accente galbene sau cutie galbenă cu accente negre. Hai să-i dăm capacul deoparte, nu avem nimic în interior. Bun venit în familia Poco! Îți mulțumim că ai ales Poco. Varianta pe care eu o am aici, din nou, este una de review, dar ambalajul seamănă foarte mult cu cel retail. Este în hârtie și nu în plastic. Acel adaptor de la USB Type-C la jack. Ca de obicei, foarte multă hârtie și o husă. De obicei, la telefoanele Xiaomi scrie Designed by Xiaomi. Aici văd că scrie doar 11K. Telefonul, care vine în două folii, îl vom deschide imediat. Hai să lăsăm deoparte să vedem ce mai găsim în pachet. Cablu de date Type-C, Type-A. Îmi plac aceste cabluri care au accente roșu, verde, mov ca la Huawei și așa mai departe. Și în final avem încărcătorul destul de baban, destul de greu, 33 de W maximum. Da, fast charge, tati. Iar acum, hai să aruncăm o privire și asupra telefonului în sine. Evident, este un magnet de amprente. Abia l-am atins și deja s-au pus amprentele, ia uite aici. În cazul în care ești un răufăcător și ai acest telefon, nu ar fi o idee prea bună pentru că este foarte ușor de luat amprentele de pe el. Buton de power cu senzor de amprentă încorporat, cele două butoane de volum, iar pe partea stângă nu avem nimic. Foarte curat. În partea de jos a telefonului avem grila difuzorului, mufa USB Type-C, gaura pentru microfon și slot pentru SIM-uri. Și am spus doar slot pentru SIM-uri pentru că modelul acesta nu are suport pentru card microSD. Există și o garnitură aici. Foarte interesant, SIM 1, SIM 2. În partea de sus a telefonului avem două grile pentru că difuzorul pentru apeluri sau casca este folosită ca și difuzor secundar. Așadar avem sunet stereo și mai avem un blaster infraroșu. Mereu se întâmplă să rătăcești telecomanda de la televizor, de la aerul condiționat, de la CD player sau mai știu eu ce sistem audio ai tu acasă și așa mai departe. Și atunci, mie mi se pare că este foarte la îndemână să ai acest blaster infraroșu pe telefon. Nu spun să folosești telefonul pe post de telecomandă, dar ca și comoditate mi se pare interesant. Văd că vine cu o folie de plastic preaplicată și avem și punch hole. Am zis eu că acest telefon ascunde ceva. Și știți ce ascunde? Este unul și același telefon cu Redmi K40, dar se vând în piețe diferite și atunci au trebuit să facă această diferențiere, să-i spunem. Dar n-au făcut-o rău deloc. N-au făcut-o rău absolut deloc și dacă vei căuta prețurile de prin afară, cumva Poco F3 este mai ieftin decât Redmi K40. Sticlă pe spate, ramă de plastic și sticlă pe față. Sincer, nici nu mă deranjează că telefoanele au ramă de plastic. Cumva mi se par mai solide și mai bune decât cele cu ramă de aluminiu. Da, într-adevăr, pierzi acel efect estetic. Da, să fim serioși, toată lumea folosește telefonul cu o husă. Am pornit telefonul, i-am făcut setup-ul inițial și se pare că deja există un update. Dar pentru că sunt nerăbdător să vă arăt despre ce este vorba, am să-i fac update-ul mai târziu. Ecranul.
măsoară undeva la 6,67 inch pe diagonală, 85,9 screen to body ratio. Este un panou AMOLED. Este un panou AMOLED la 120 de Hz și ador animațiile așa fluide. Sincer, mă bucură foarte mult că tehnologia nu s-a rezumat doar la telefoane flagship și că telefoanele mid-range au împrumutat această tehnologie la un preț ceva mai mic. HDR10 Plus, asta înseamnă că este foarte contrastant și te vei putea bucura de conținut video asemănător cu un monitor foarte bun. 1300 de niți, luminozitate maximă. Asta înseamnă că ecranul poate fi citit cu ușurință atunci când soarele bate direct pe el. Mai departe, avem un chipset Snapdragon 870 5G pe 7 nanometri, iar telefonul vine în două variante, 6 cu 128 și 8 cu 256 de GB. Hai să vedem cum s-a descurcat în Geekbench. 981 de puncte în single core și 3368 de puncte în multicore. Nu este neapărat o bestie de telefon mobil, dar nu vei avea nicio problemă cu multitasking-ul, jocurile și săritul dintr-o aplicație în alta în timp ce te joci. Pe partea de sistem de operare avem MIUI 12.0.0, iar versiunea de Android evident este cea mai recentă, adică 11. Cam astea sunt generalitățile acestui telefon. Hai să vorbim puțin și despre particularitățile lui. Audio. Nu avem jack, în schimb avem 24 de biți, 192 de kHz. Asta înseamnă că semnalul audio pe care poate acest telefon să-l ofere sau să-l reproducă este foarte bun. Avem difuzoare dual stereo, separarea audio este prezentă, în schimb basul nu este atât de adânc ca pe modelele foarte avansate de la Xiaomi, Samsung, Apple și așa mai departe. Calitatea audio mi se pare suficient de bună pentru podcasturi, muzică, mai știu eu ce, folosești telefonul la duș și pentru că tot vorbeam de a folosi telefonul la duș, nu îl băga în apă, dar în cazul unui accident avem IP53 Dust and Splash Resistance. Avem memorie bună, avem procesor bun. Hai să vedem cum stăm la capitolul camere. 48 de megapixeli f1.8 senzorul principal, combinat cu 8 megapixeli f2.2 senzor cu lentilă ultra-wide și 5 megapixeli f2.4 lentilă macro. Și asta nu este tot. Această cameră are și funcția de autofocus. Hai să vorbim acum și despre ceea ce am observat că s-a schimbat în rețeta acestor telefoane. În primul rând, vibrația. Se aseamănă foarte mult cu vibrația unor telefoane flagship și mă bucură foarte mult acest lucru. Pe lângă vibrație, telefoanele Poco vin cu Poco Launcher, nu cu launcherul pe care îl găsim pe telefoanele Xiaomi. Are suport pentru iconițe. În schimb, ceea ce aș vrea să văd în viitor este posibilitatea să poți să schimbi manual câte o iconiță. Un alt aspect care s-a mai rafinat este combinația dintre Always On Display, Lock Screen și Wallpaper. Ceva de genul acesta arată Always On Display. Uite cât de frumos se duce către planetă și odată ce îl deblochez, mi se duce direct pe planetă, să-i spunem așa. Este o implementare diferită și o implementare unică. Nu am văzut această fluiditate la alte telefoane sau la alte sisteme de operare. Nu că ar conta foarte mult în experiența de utilizare, dar este ceva ce îl folosești zi de zi, așadar de ce să nu îți bucuri ochii? Ca să-l schimbi, ții apăsat Wallpaper și ai Super Wallpapers. Calitatea foto nu este rea deloc, sau mai bine spus absolut deloc. Senzorul principal scoate cadrele bine luminate, bine contrastate, HDR-ul își face treaba și atunci nu am de ce să comentez. Este unul dintre puținele telefoane care se comportă în realitate mai bine decât pe hârtie. Și acest lucru mă bucură foarte mult. Pe partea cealaltă, camera ultra-wide nu m-a convins. Nici unul dintre aceste telefoane nu m-a convins de-a lungul timpului. Prea puține modele au
un senzor cu lentilă ultra-wide ce poate să capteze un nivel de detaliu ceva mai ridicat. Am terminat cu camerele, hai să vorbim puțin și despre gaming. Asphalt și PUBG au rulat fără absolut nicio problemă, în ciuda faptului că nu este un telefon de gaming. Acesta nu s-a încins și a rulat fără absolut nicio sacadare și nicio problemă. Bateria. M-a ținut undeva la o zi și un pic de utilizare mixtă spre agresivă. În schimb, am observat ceva foarte ciudat. Probabil este de la una dintre aplicațiile instalate sau am făcut eu ceva setări. Peste weekend a rămas fără baterie în idle, ceea ce mi se pare destul de ciudat, pentru că majoritatea telefoanelor moderne poți să le lași în idle chiar și o săptămână, pentru că nu se întâmplă absolut nimic. Conectate la internet, nu neapărat la rețeaua 4G sau 5G. Și pentru că tot am menționat 5G, pe partea de conectivitate telefonul vine cu Bluetooth 5.2, însă nu are suport pentru aptX HD sau aptX în general. Așadar, calitatea audio nu este la fel de bună ca cea pe care poate să-ți ofere portul USB în care bagi adaptorul ca să poți să ai semnal pe o mufă jack 3.5. Wi-Fi 6, Bluetooth 5.2 și 5G, pachetul ideal, să spunem așa, pentru un telefon modern. Cam asta ar fi Poco F3. Un telefon foarte interesant care nu face foarte multe compromisuri și acolo unde au fost făcute nu interferează cu experiența de utilizare. Așadar, este unul dintre telefoanele pe care pot să le recomand cu cea mai mare ușurință celor care sunt pasionați de tehnologie, celor care vor să facă un upgrade și să simtă că fac un upgrade fără să dea o căruță de bani ca pe telefoanele high-end și flagship și cu toate acestea ai o experiență nouă, o experiență modernă, să-i spunem așa. Cam asta ar fi de spus și pentru Poco F3. Până data viitoare știți ce aveți de făcut și totodată dați-vă cu părerea despre acest telefon în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!